Bine v-am găsit la un nou episod, dar de data asta ne vom juca un fel de Brawl Stars, dar nu chiar Brawl Stars. O să ne jucăm un Brawl Stars simulator. M-am jucat eu pe el, am vreo 3000 de trofee sau ceva de genul și avem multe boxulețe de skin. Și dacă ne mai rămâne timp, poate ne jucăm și în Brawl Stars, adevărat. Da, dați aici. Ia uitați câte boxulețe avem de deschis, oameni buni. Și poate în episodul următor o să cumpăr Brawl Pass-ul. Da? Hello Mike și pe Lu. Da, prieteni. Da. Am mai intrat pe aici și am văzut ceva de groază. Vedeți, sunt 45 de brawler. Vă imaginați că s-a pus Edgar și Byron, da? Dar nu e adevărat. Nu e Edgar, nu e nici Byron. Dacă vă arăt cine e, speriți-vă ochii. Da, prieteni. S-a pus robotul. Și asta. Din Brawl Stars, da, prieteni. Și, da, am mai întrebat ceva. Sandy e albastră. Roz când e roz. Da, prieteni, vă întrebați de ce dar nu se dă adevărat match-uri. Apăsați pe play și vă pe ei, vedeți? Deci, prieteni, decât așa, în fine, haideți să facem. Da, și în acest episod o să cumpărăm și un skin. Întâi hai să iau lucrurile care nu mă interesează. Ce? Reclamă? Da. Bani. O să iau lucrurile care nu mă interesează întâi. Era diamante. Baniară. Ce mai am? 20 de gemuri. Și stați să vă arăt ceva. Brawl Pass-ul costă 300 de gemuri. Dar, frații mei, vă pică foarte multe gemuri și din Big Box-uri. Deci, cred că în episodul următor o să mai joc niște make-uri, o să mai fac aici ceva și o să cumpărăm Brawl Pass-ul. Și vreau să termin și până la 7. Primul box, uitați, vedeți, vă pică gemuri, prieteni, 4 gemuri. Vă pică foarte multe. Ok, hai să începem. Poate ne pică ceva. Și da, vreau să trec peste megaboxuri pentru că le vreau. Acest Tebo puțin curios, dar în fine. De ce tot mi arătă așa? Mi arătă așa că nu-mi pune reclame. Am înțeles. Uitați. O pică gemuri din boxuri, deci o să fie. Mega boxurile vreau să le las pe final, v-am zis. Uitați primul brawler. Rosa. Da. Să vă arăt brawlerii mei. Am 11 să le fac și upgrade-ul. Așa, le-am făcut upgrade și să continuăm. După cum am spus, megaboxurile vreau să le las pe final. O să deschidem un Brawl Box. Nimic. Un Big Box 60 de bani, nu cred că va prea nimic, dar o să trecem de Megabox și trecem direct aici. Wow, uitați al doilea Brawler! Rico, care este super rar. Haideți. Poate mi pică și vreo legendară. Cred că în episodul următor o să cumpăr Brawl Pass-ul și cred că va fi prima oară. Pentru că eu nu bag bani, eu cum bag că ei bagă banii în joc și apoi să dau mari, prieteni. Căci că ia uite l-am pe Lu și sau când apare o legendară
Le toate legendarele pe joc. Da, prieteni, și după cum să vă zic, uitați și al treilea brawler. Wow, plouă cu înlocuri. Da, și cum să vă zic, au apărut toate legendarele pe joc și am avut eu un prieten care bagă bani în joc, la pe Leon și apoi s-a dat mare la mine, prieteni. Eu chiar dacă nu bag bani în joc, pe contul meu mic o am pe colet, am o legendară, ce mai îmi trebuie? Nu bag bani în joc ca alții ca să mă dau mare. Și chiar dacă îi băga, nu mă dau mare, nu sunt arogant. Da, prieteni, nu bag bani în joc să dai un like, că știu. Acum în locuri, plouă! Da, prieteni, așa, aici. 3 iteme, what? Mamă, uitați și prima mitică, Max, ce tare, am o mitică. Da, prieteni, mitică la 3 iteme. Ori sunt prost, ori mă prefac. În fine, haideți să cumpărăm și skin. O să cumpărăm, cred că un skin pe Bull. True Silver Bull. Uitați-l, prieteni. Bull, True Silver Bull. Foarte drăguț. Îmi place. Și cred că mi-a mai rămas timp. De fapt, cred că nu prea. Am făcut box opening-ul. Nu cred că mi-a mai rămas timp destul. Stai să mă uit. Da, prieten, am fost sora mea, care e lângă mine și se uită și ea la box opening-uri. Da, și a spus pe el de construit, adică Minecraft. Dacă ea vrea Minecraft, să intre pe Minecraft. Da, prieteni, am făcut o casă genială. Îmi spune așa, cred. Uitați casa mea. Am și asta e cel de sus, prieteni. Dar nu uitați. Da, prieteni, uitați. Asta e ușa mea. Să mă duc mai încolo. Oferte. Să vă arăt. Uitați casa mea în întregime. Eu spun că e chiar foarte frumoasă. Și nu înțeleg de ce intră la mine în casă oameni. Ieși afară, ieși afară. Cred că am ușă. Da, prieteni, cred că e asta. Aoleu, și... Da, mi-am amintit, am vrut să... Pentru că am făcut casa mea pe iarbă. Distruc și o să pun în alte culori. Da, prieteni, să aleg în ce culori să o pun. Aș alege un albastru. Un albastru. Iar aici aș alege un roșu, nu sunt sigur. Întâi să distrug puțin astea. Așa. Să văd care să mai bine. Aici voi pune roșu și aici voi pune albastru. Voi care ziceți că stă mai bine? Eu aș spune roșu. Cred că o să dau tot cu roșu. Așa, prieteni. Așa. Acum o
să fac câte un. Nu prea îmi place Minecraft-ul, dar am văzut că cam toți copiii au spus nu joc și eu. Nu prea îmi place, mai mult să fac Brawl Stars, dar e bine și Minecraft. Am auzit că Minecraft e un joc de imaginație, îți dezvoltă imaginația. Adică o să fac eu mai o imaginație. Casă. Pe mine cred că deja mi-a făcut-o. Și mi l-am instalat mai înainte. Și mi-a făcut și o casă foarte frumoasă. Nu sunt așa de mare fan. Spun că merge. Minecraft comentarii. O să-mi fac aici și cred că o să mai decorez. Aici o să mai pun un fotoliu, ceva. O să creez eu. Da, în cazul în care mi-am pus geamuri și aici, și acolo, și în fine. Eu mi-aș vrea să-mi pun ușe, dar vedeți, încerc aici. Uitați ușele. Nu pot, prieteni, nu-mi dă nimic, nici sobă, nici aragaz, nici pat. Nimic. De ce? Uite asta. Da, sora mea, taci. Taci puțin că trebuie aici să ne facem casa. După cum vedeți, prieteni, da, cam atât. Nu vrea să-mi dea absolut nimic. Nu știu de ce, uitați nici aici, nici aici, nici aici, nici aici, nici aici. Taci. Deci, nu vrea să-mi dea, nu știu de ce, dar nu prea mai contează acum. O să sparg aici astea. Și da, prieteni. Uitați metodul. Așa. Da? Intrăm aici. Așa, acum intrăm. Peste tot să zboare. Șmecher. Uitați, am mai făcut încă un rând și încă un rând. Perfect! Și am făcut mai mult de astea. Tu la ce te uiți, mă? La lumina mea? Uite. Acum să podea de lux. Oricum, casa mea e de lux, deci ce mai îmi trebuie? Cred că o să intru și pe acoperiș, că trebuie să fac și acolo niște noi ieșire spre să fiu. Pam. Oho, o să-mi pleacă. Cred că m-am gândit la ceva genial. Super genial. Scrieți-mi în comentarii dacă vă place. Vă întrebați la ce? O să vă arăt. Așa, trebuie să mă uit puțin. Da, cam mai fac puțin acolo. O să fie ceva genial. Da.
Mai de aici să încep sau să nu încep? Mai fac. M-am gândit la o idee trăznet. Așa. Mă place. Să mă duc dacă s-a făcut zi afară. Tot noapte. Bă, tu ce cauți aici noaptea, bă? Bă, tu ce cauți aici, bă? Salut! Ieși la somn. Ieși! Ia se vede. Uitați-vă sus pe casa mea. E un steag. Steagul Alex. Da, și nu uitați să vă abonați la canalul meu, Alex Diaconu. Așa, și o să mai fac puțin aici. Cred că arată bine. Vă rog eu, prieteni, nu vorbesc despre casa mea, pentru că sunt începător. V-am spus că de-abia azi l-am izolat. Vă rog eu frumos, nu vorbesc despre casa mea. Hopa, cam mare. Ei, cred că o să o acopăr. Să distrug puțin asta pentru că nu e bine. Am uitat să mă distrug aici. Da, mai este ceva? Nu mai e, acum să acoperim. S-a făcut cam întuneric. Să mă apropii. Mă mișc greu pentru că v-am spus. Sunt un începător mic și firav. Am niște verișori care sunt mai ieștini la Minecraft. Sunt mai ieștini și la Minecraft, și la Brawl Stars, și la orice joc care există pe lume. Aici am Gabi sau Sebastian, cum îmi place el să zică. Sunt mai ieștini în toate jocurile, prieteni. Și în Minecraft, și în Brawl Stars, și în orice joc de pe pământ. De la ei am învățat totul. Mai mult de la Mario, dar și de la Sebi. În plus, Mario ești cel mai bun prieten al meu. Da, prieteni. Că nu să... Opa. Îmi vine ideea genială. O să fac jumătate roșu și jumătate albastră. Ce ziceți? A, da, prieteni, și cred că nu o să fac niciodată live. Pentru că nu știu cum. Am dat și TikTok-ul meu să-l căutați în descriere. De fapt, nu căutați în descriere, că o să vi-l arăt. Pune mai în toate felurile. Of, ce mult durează copoda de asta din Minecraft. Cred că verișorii mei experți ar fi făcut-o în maxim un minut. Glumeam. În 2 sau 3 minute cred că eu făceam, pentru că sunt experți, prieteni. Învățați de... Să învăț... Mai trebuie să mai învăț ceva de la Marius și de la Sebi. Și apoi mai vorbim. V-am spus, sunt începător la Brawl Stars. Nu sunt începător, prieteni. Ok. Mă întrebați când am făcut? Cred că azi. Am făcut 11.000 de trofee. Am deschis o mega box. Nimic. Ca de obicei. Da, și am auzit că când deschideți un box, faceți de 3 ori Mădălin. Mădălin, dați afară, Mădălin, dați afară, Mădălin. De 3 ori pe shop. Da, prieteni, ca să vă aducă de ori că dacă faci așa, o să-ți dea 6 iteme. Eu nu cred în mituri, dar o să încerc. Dacă v-a mers, Darius. Da,
asta o să intru pe TikTok. Vouă TikTok-ul meu, pentru că sunt sărac.